Poeziile sale Alexandru Vlahuță ne spune: minciuna stă cu regele la masă. Și asta e cam de multișor poveste. De când sunt regi, de când minciuna este. Iar în Psalmul 101:7, psalmistul David ne spune: cine spune minciuni să nu stea înaintea mea. Cred că vă dați seama că și poezia care urmează este despre minciună, pentru că acest flagel a cuprins chiar și lumea creștină. Dacă e ceva pe lume ce nu poate Dumnezeu, cu sfioasă plecăciune vreau să vă comunic eu. Dumnezeu e atotputernic, la El toate sunt cu putințe. Dar eu spun și sunt cu cernic, El nu poate ca să mintă. Auzim pe orice cale vorbe de la oameni buni. Chiar și în cele clericale se stricoară și minciuni. În Scripturi găsim cu toții mincinoși și buni și răi. Mint și drepții, mint și hoții, căci ei nu sunt Dumnezei. Dacă îți cercetezi trecutul, ești pe muche de cuțit. Când te uiți cu deamănuntul, de câte ori ai mințit, câte fapte așa de rele le-ai ascuns printr-o minciună, câte în lună, câte în stele, însemnând că e faptă bună. Vorba nu e la întâmplare. Plângi când unul taie ceapa. Zice bună, zice bine zicătoarea, minte de îngheață apa. Minciunos și mincinoase se ascund după dreptate. Cu minciuna omul coase condamnarea lui la moarte. O minciună te ridică, dar te lasă și în pământ. O minciună în viață strică ce ai credit curat și sfânt. Dumnezeu, ce nu se poate din tot ce ni se prezintă? E înțeles că niciodată El nu poate ca să mintă, fiindcă El e adevărul, e dreptatea întruchipată. Locuința Lui e cerul și nu minte niciodată. Cine vrea să moștenească cerul sfânt și o viață bună, trebuie să se pocăiască, să se lase de minciună. Amin.